făcut este să cânt și-ai plecat de mult. Stau la telefon și te ascult. Eu, familii plecate pentru o viață mai bună, banii pe care doar o dată pe lună. Acasă e o bunică și o prințesă, are vreo 7 ani, știe că de crească cât de bine poate ea. Dar e ok pentru că baba știe cum stă treaba. O bătrânică rațională, fostă profesoară, o pregătește pasta mică pentru școală. Dor în norul care stă deasupra caselor, dorul le ține lipite de telefon. Telefonul sună număr internațional, săptămâna o să meargă extraordinar. Multe state goale, fenomenul bucurii, sunt multe coate goale. Și-au plecat să nu ajungă cerșetori, acum primesc puțină dragoste prin recept. Până te întorci. Și-ai plecat de mult. Acum stau la telefon și te ascult. Mama a plecat, tata a plecat. S-a întâmplat când eram a treia. Cum ne vedem cam o săptămână la 3 ani, 7 zile la 3 ani, 2 săptămâni la 6. Să facem ca să oare mai există șanse. Bunicul care a murit cu 2 ani înainte, odihnească-se în pace. Nica e doar o extensie, ne descurcăm din alocație și pensie. Apelăm la câte o subvenție, ocazional primim câte o atenție. Am fost băiat cu mintea, am stat la lecție, pentru că nu am vrut să ajung în detenție. Înțeleg de ce au plecat, dar ceva în mine a rămas nerezolvat. Și-ai plecat ceva în mine de mult. nu e cum trebuie să fie.